bună! Bine ai venit pe canalul meu și vreau să văd pachetul ăsta și o Lorena și am 4 ani și 8 luni jumătate și o să primesc 5 ani. Mai am câteva zile și îmi primesc 5 ani. Vrei să vezi tăin ăsta? Ești curios? Și eu sunt curioasă. Așa. Gata. Aoleo. Vrei să te ajut, mami? Nu trebuie. Eu pot. Eu știu că tu poți. Nu. Hai să te ajute, mami. Hai, ține, de la mână. Uite, nu mai trebuie să stai, că poți să scoți direct pe aici. Mami, hai să stăm și sus pe aici. Haide! Ești un pic aici, Jessica? Hai să cade cu totul! Stai cu Cristina. E fundița asta, uite, vezi că aici e o fundiță, mami. Uite, aici e fundița asta și ține. Și trebuie să tăiem plasticul ăsta. Asta este o cutie pentru vindecat animale de aluminii, da? Da. Este o... O să tratăm animalele. Și ca să piepte. Gata, am reușit. Bine. Stai să luăm asta. Fundița sau ce? Trebuie să dai jos fundițele, știi, ca să poți să... Ca să-i pun fundița la... Așa. Mă! Nu. Ai pus-o pe cură! Nimic, hai. Două acum? fundițe! Da. Hai să desfacem, să luăm plasticele de jos. Și uite că mai e și aici sus un plastic. Stai să destul de greu ca așa. Mai e și partea altă? Nu! Ia ușurel, uite, are ca un fel de... Este ca să poți să ții ca un... Uite așa, să cutiuța. Zi, mami. Pune în partea altă. Ui. Unde este ăla? Gata. Așa, pune-l. Îl pun jos. O pisicuță. Wow! Up. De lipit, mami, uite! Asta e înălțit. E super! Asta cred că e de lipit pe cutiuța aia de la set. Unde este pasărea? Cade. Ia! Cade Ce e acolo, Evita? pisica. E pisicuță? Da. Miau, miau. Miau, miau. O pun asta aici că n-am lăsat. Arată, mami, la copii. Uite. E o pisicuță drăguță. Vedeți? E Tom când era micuță. Și când s-a lovit. S-a lovit Tom. Au. Na. Hei. Asta nu știu ce este asta. Uitați. Desfă-i pita, repede. Hai. Vedeți? Scoate tot afară.
ceva mare, dar nu știu să iau, sunt bebelușă. Și asta. Bine, mulțumesc. Oh. E de lipit pe fundiță. Vedeți, și mâncare de pisică, numai că este ruptă, vedeți? Uite. Mă, așa are. Asta se pune pe... Uite, hai să vedem bine. Asta se pune pe capul la... Adică la gâtul la pisicuță. Când... Uite, vezi? Nu, invers. Așa. Uite, te evita. Vezi? Și asta e biberonul? Uite, asta așa ca să... Uite, vezi, ridica. Vezi că așa se pune? Uite, și biberon. Îi dai papa la pisicuță. Deci, lăptic. Asta ce? Cum îi dai papa la pisicuță? Ia să vedem. Asta e mai jos. Mami, ce? Asta, uite aici se pune. De pus în ureche. Și pieptănașul. Wow! Ăla pentru ce e? Pentru păr. Pentru părul la pisicuță. Da. Uite așa pieptă în pisicuță, nu? Da. O pieptă să fie frumoasă. Și asta e mâncarea. Da, acolo îi pui lăptic sau papa la pisicuță, da? Da, să vedem. Hai că uite asta, să vedem ce e. Ia e. De pus în gură. Vezi, ce e? Wow! Oh! Ia uitați, e foarte când pentru tăiat părul la pisicuță. Ce știu, mă, acolo, în copil. Ia uitați, pentru așa ca să-i faci injecții. injecții. Da. Și asta se pune aici, nu? Uite, așa cred. Ia uite, vezi? Vezi? Da. Cred că e termometru. Da, ca să ia sângele. Nu. Ca să ia temperatura, mami, să vadă dacă are temperatură pisicuța. Știi? Și ai niște acțiuni frumoase aici. Uite, vezi? Pentru lipite ea. Exact. Ei, că nu pot să ia! Nu mai e. Asta cred că e de pus pe cap. Nu cred. Ia uite așa, fundiță, cred că pentru ea. Nu pot să... Nu știu să pun, o pun pe ochi. Nu se pune acolo. Nu, hai. Cum îi dai lapte la pisicuță? Ia arată. Asta cred că te pus aici. De ce ai o temperatură pisicuța? E pisica. Deci asta care ai găsit-o tu de în picuța aia, asta.
Asta este pentru coadă, mami. Dacă îi să rup coada. Asta îi pui în gips coada, vezi? Observi? Uite-te, Vitica. Uite așa, punem coada, vezi? Vezi? Așa arată. I-ai pus în coada în gips. Și mai este una care... Ce bine că n-a căzut. Așa, vezi? Și asta este o... Cum e? Că ne faci injecție. Ia fă-i o injecție. Hai. Trebuie să iei pădure. Deci ai... Ce faci, fată mică și bebelușă? Și asta știi ce e? Nu. A, știu. Asta pui în urechi. Așa. Au. Pune tu în urechi, hai. Și cu asta asculti inimioară, hai. La pisicuță. Hai să vedem. Că vrei să te faci doctoriță, ai zis. Da. Da. Doctoriță de animale sau de oameni? Ce vrei tu? De animale. Atunci se numește veterinar. Doctor de veterinar, da? Deci ai ceva. Ascultă inimioara. Are ceva? Ce are? Păi are muci. Are muci? Da. Ce drăguță ești. Ok. Asta ce e? A. Uite, vezi? Asta? Uite-te, Evita. Uite-te. O pensezi? Asta e pui piciuruș. În gips. Așa. Vezi? A. Și acum ai Și acolo pune. coada. E rup coada. Și asta? Pac, pac. Acum să fac. Cum asta ce e? Are lipsă de calciu. Și scutum. Blănița. Dai blănița. Pac, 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 pac. Lasă-mă pe mine că nu sunt ale tale, sunt ale oameni. Că noi nu le-am cumpărat. Așa. Ia uitați cum am întors-o. Vedeți? Și acum realapte un pic. Foarte drăguță. Ce să oare? Ah, Gâtuț. Când rupe gâtul. să-i faci asta? Așa, Evita. Acolo. Ia. Vezi? Ca să-i ține gâtul drept. Nu mai da și tu. Gata. Așa. Și acum... Hai să lipim, uite, Evita, că asta pentru, uite, vezi, activând-o asta în jos. Și uite, vezi, îi pun aici. Vezi? Vezi așa frumos. Uite, Evita. Așa. Mulțumesc. Cu plăcere. Dar asta cum se face? Asta cum se face? Nu știu, vreau să vă fac să vedem ce e. Și asta, uite, că mai are, uite, chestia asta aici. Corect. Asta este cartea de sănătate. Cărticica cu vaccin, de Mami, stai că asta este pentru pisica, ea este pentru ea. uite aici, uite. Uite, asta e cărticica
La domnul doctor. Adică de la tine, da? Ia uite. Îți place? Uite aici scrie numele, ce animal e pisicuță, 2 ani și a diagnosticul scrie. Trebuie să te înțeleg un pic cu pisicuță. Nu, stai să-i luăm și asta. Și acum mai pun una Uite aici. activindul ăsta cu mini. O, să lovi săraca așa. Și o să punem aici un pic. Uite așa. Da? Nu vreau aici. Mickey. Nu, stai că este un micuț. Stai că pune în loc. Și să luăm pe ăsta micuț. Uite asta cu mini mai micuț. Uite, vezi? Și îl pui pe asta aici. Unde asculti inimioara, vezi? Ia uite. Vezi? Acum Și asculti inimioara la pisicuță. i-am pus ceva aici. Actibil că... Mami, uite, l-am înțepat. Ia vede. Acum îi ascult inima. Gata. Deci acum îi dăm ăsta jos. Cum să-i dăm ăsta jos? Așa, încetul, așa. Hai. Ia, trage-l, ia puteți. Așa. Așa, pisicuță. Pisicuță, pis, pis, pis. Miau, miau, miau. Ai grijă, fată mică. A, știu, e de pus la mână. Cred că da, uite, vezi că știi. Cu numele la pisicuță. Pune. Pune ăla la mână, te rog. Dar nu acum. Lasă. Hai. Cred că la gât se pune. Nu știu, nu știu, nu văd. Asta? Trebuie mie. Un pic. Tă. Trebuie să pui să pape. O pică. Să crească mare pisicuță. Așa, vezi că îi dai acțibilul jos. Pui, asta este o Injecție. și faci injecții, faci. Stai, mami, că trebuie să lipesc. Acum. Unde ai dat? Unde ai dat? Nu știu, să vorbi de la mână. De la mână, te rog. Uite, vezi? Asta e termometru, ca să iei temperatura la pisicuță. Și uite, iei jos asta, uite, vezi? Și pui aici la termometru frumos, activindul. Și acum iei urechușele. Arată termometru frumos. 2, 3 și gata. Să se vadă că e de pisicuță, da? Termometru. Așa au doctor. Mami, mi-l dai? Așa au doctor, nu vezi? E specială. Și Dă-mi și pieptăna. Pieptăna, și uite cum. Ăla, dă-mi. Așa, vezi? Și trebuie să-l dai jos ăsta. Uite, Vita, vezi? o, săraca pisicuță. Uite. Se pune pe spate și se vede că e un piaptă. O piaptă ca să pieptăm pisicuța. Patim. Stai. Ai temperatură. Temperatură. Are temperatură? Da. Ei, cine vine aici? Uite, Vita, vezi? Și pe cutia asta mare. Asta. Uite, se lipește. Uite asta. Uite, exact asta. Se pune aici să fie, să se vadă că e cutiuță. E un set pentru doctor veterinar. La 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 la. Ia uite ce frumos, vezi? Ia uite cum arată. Arată mai fain, nu? Mai gata, nu știu să-l iau. Acum îi pun o inimioară. Dar cred că asta să pun aici. Dar unde e Uite ce am. termometrul?
Păi termometrul trebuie să aibă și eu. Ia să vedem. Uite, uite, vezi când am găsit. Ia uite. O să pui la termometru. Uite. Trebuie să mai iau inimioară și gata. Ia uite. Vezi? Da. Acum am treabă cu altceva. Gata, ia uitat. Ia uite, vezi ce termometru fain? Da. Acum te... Am făcut o greșeală. Nu e nimic. Măi, sunt cadele din urechi. Scoate-l afară. Deci trebuie să... Hai. Băgăm înapoi, gata, am tratat-o pe pisicuță. Acum pleacă acasă, nu? Nu! Cum să nu? Și acum... Acum punem toate lucrurile frumos înapoi, da? Nu! Haideți să mai vedem. Și acum... Tic, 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 tic. Așa. Hai, mâncă pisicuță. Ce bun e fetița! Nu, hai, pisică. Cum să puneți aici? Unde? Pune la copii, dacă le-a plăcut setul și vor să aibă și ei. Ai, acum nu, stai că mai vreau să fac. Mai vreau să fac câteva și gata. Aoleu, repede, Lorenu! Papa! Dacă v-a plăcut, abonează-te pe canalul meu. Pa, pa! Și dacă vrei să-ți cumpere și ție mămica ta, spune-mi, tata. Dacă vrei să-ți cumpere și mămica ta, Este linkul mai în jos. caută mai în jos link. Bravo. Când zici, pa, pa! Pa, pa!